Știți bancul ăla cu Radio Erevan când se anunță că un domn a câștigat o Dacie roșie, doar că nu era roșie, era neagră, nu era Dacie, era bicicletă și nu i-au dat-o, i-au luat-o. Așa a fost și cu prietenii mei de la Pro Leasing Motors Ploiești. I-am rugat atunci când vine noul BMW X5 să mă sune și pe mine să facem un material împreună cu el. Și au zis, desigur, nicio problemă, m-au sunat, mi-au spus, auzi, dar nu e X5, e X6 alb, dar nu e X6, X6M Competition și nu e alb, e albastru. Dar cui mai pasă, e X6M Competition nou 2024, toate brizurile, e mașina lor de demo, puteți să mergeți și voi să faceți test drive cu ea, să spuneți că este din partea mea, că eu v-am trimis, abia aștept să vă arăt, e o mașină demențială. Este 1 septembrie, s-a terminat vara, am avut o vară incendiară pe mașini cu Luci Popa. V-ați abonat atât de mulți, vă mulțumesc din suflet. Mergem mai departe, nu uitați că avem cele două giveaway-uri cu două mașini. Pentru primul trebuie doar să fiți abonați, deci apăsați butonul de subscribe. Pentru al doilea trebuie să fiți abonați și trebuie să vedeți indicațiile din descriere. O să fie o toamnă demențială și un sfârșit de an foarte mișto pe acest canal. Vă mulțumesc! Sper că v-au plăcut clipurile cu Toyota Mirai și cu Nürburgring. Mai facem și la anul dacă vreți. Nu mai lungim, toamna cu mașini cu Luci Popa începe. Bum! Acest clip nu putea fi realizat fără prietenii noștri de la mașinilachie.ro, platforma prin care poți compara și poți rezerva oferte de închiriere auto de la peste 50 de firme de rent-a-car, nu știam că sunt atâtea, din peste 14 orașe din toată țara. Știam că sunt peste 14 orașe în România. Cum funcționează? Cauți pe Google www.mașinilachie.ro, dați alege orașul, perioada și sunt prezentate mașinile disponibile, ofertele calculate și explicate, apeși pe rezervă și mașina îți este destinată ție, garantată ție, e a ta. E simplu, intră pe mașinilachie.ro și planifică-ți următoarea călătorie, ai linkul în descriere. Și pentru că vă uitați la subsemnatul, aveți codul Luci Popa 50, adică 50 de lei reducere la următoarea închiriere. Baftă! Și acum, hai cu clipul ăla. Ok, deci ce avem aici? Feblețea românului, BMW X6M Competition. De când a apărut X6-le s-a vândut atât de bine la noi, vechea generație, mă rog, pre-facelift-ul, dar chiar și vechea generație s-au vândut atât de bine și mă refer la X6M Competition pentru că nu prea multă lume a cumpărat X6M-ul normal, toți au vrut versiunea Competition. Ce avem aici? Modelul 2024 este un facelift. Care sunt schimbările? Păi, indiferent de versiune, pachetul M este standard. Bun. Versiunea M60i a înlocuit atât M50i cât și X6M normal, pentru că X6M Competition este doar M Competition, nu mai există X6M normal. M60-ul a primit același motor precum X6M-ul, mai puțină putere, același cuplu, mai multe elemente M și a înlocuit X6-le M normal. Pentru că lumea tot cumpăra M Competition, nu mai cumpărau versiunea normală, așa că le-au diferențiat mai bine. Adică există acum 95 de cai putere între M60 și X6M Competition, cu toate că avem același motor, aceeași motorizare. Și o să vă mai arăt eu niște schimbări pe parcurs. Interesant este că pachetul M este standard, toți proprietarii de X6 își luau pachet M, foarte puține sunt non-pachet M. Dacă vedeți unul pe stradă, mie mi se pare că arată bine, doar că nu se cumpăra. Acum mașina a primit și Highway Assist-ul de la Siria 7 și multe alte schimbări pe care o să le prezentăm pe parcurs, așa. O să fie un clip mai lejereanu. Abia aștept. Da, și pentru cine e curios, G06 LCI este generația, LCI Life Cycle Impulse, adică facelift. Și aici avem F96 LCI. Versiunile M și non-M nu au același cod. Hai să începem cu cheia, care este neagră lucioasă cu culorile M, butonul de închis aici și celelalte butoane pe lateral, inclusiv cel personalizabil. Nu avem butonul de panică pentru că doar versiunile de America au așa ceva. Se observă o diferență de nuanță între negru aici și negru aici, foarte interesant, și de aici scoți cheia fizică a mașinii dacă vreodată ai nevoie de ea. Nu mai există cheie tip display pentru că acum totul se face pe smartphone, pe aplicație, rezoluția e mai bună. Dacă chiar nu vrei să folosești cheia, poți să folosești telefonul, care e mult mai bun decât o cheie cu display. Și acea cheie oricum nu am îmbătrânit chiar așa de frumos, rezoluția nu e chiar așa de bună, trebuie să o încarci, e butucănoasă, mai elegantă este această cheiță, baby. Hai să continuăm cu farurile care au fost redesenate. Adio, ne luăm și de la farurile
laser BMW. Acum sunt LED-uri adaptive Matrix, doar că nu se numesc Matrix, se numesc doar LED-uri adaptive, pentru că BMW nu a vrut să pară că copiază numele celor de la Audi, pentru că Mercedes are multi-beam și Audi are Matrix și așa mai departe, dar toate sunt cu tehnologie Matrix. Luminile de zi sunt în formă de săgeată, scrie BMW de acolo, și dacă veți vedea vreodată albastru pe noile faruri care nu sunt laser, sunt Matrix. Și așa arată semnalizările, foarte drăguț, luminile de zi devin semnalizări. Și am observat un detaliu interesant: dacă te uiți din lateral, zici că mașina semnalizează că vrea să ducă în spate, că săgețile duc către spate. E un touch din ăsta de design frumos, dar e interesant de zis. Evident că pe spate totul este LED. Ce e interesant, ceața este numai pe stânga. Apoi avem stopurile LED care seamănă cu cele de pe generația pre-facelift și semnalizarea care nu pulsează, pulsează doar în față. La modelele care sunt gândite din start pe noua platformă, pulsează și în față și în spate, cum este seria 7G70, dar aici nu. Observăm că ceața e doar pe această parte. Indiferent unde semnalizezi stânga-dreapta, ceața va fi numai pe stânga. Da, și al treilea stop de frână e ascuns în spatele lunetei. Am uitat să zic prețul, care este de 176.000 de euro, așa cum vedeți mașina acum. Inclusă este și această vopsea albastră mată, demențial arată, și ce am observat este un pic mai groasă decât o vopsea normală, 0,20 pe toată mașina, deci e un pic mai bogată, mai densă, mai groasă această vopsea. Continuăm cu grila, care pe modelul acesta facelift nu pare atât de exagerată. Bine, și shadow line-ul ăsta cu negru, tot pachetul așa e configurată frumos mașina încât să nu pară masivă grila. Ok, avem acum sloturile orizontale ale grilei, emblema X6M frumos. Aici, vechea grilă de la vechiul X6M și X6M Competition acum este pe X6M60. Deci când v-am spus eu că X6M60 înlocuiește X6M, nu v-am mințit. Am luat grila cu totul de la acea mașină. Și nici aia nu arată prea rău. Dacă e să mă întreb pe mine, mi se pare o mașină foarte frumoasă M60 de la X6. Ok, bara față a fost reproiectată, totul a fost reproiectat, redesenat în față, gurile de aerisire, totul a fost reproiectat. După părerea mea, arată ceva mai drăguț noua generație. Voi, ce părere aveți? În ceea ce privește suspensia, tot layout-ul a rămas la fel, doar că a fost recalibrat. Adică avem double wishbone pe față, cu brațe din aluminiu, pe spate avem 5 brațe, tot aluminiu, tot construcție ușoară. Avem aceleași frâne, adică frâne M ventilate, perforate, cum vrei să-i spune, 6 pistoane pe față, și pe spate avem un singur pistonaș. Însă pe față avem 395 mm, pe spate avem 380 mm. Sunt niște frâne mari. Chiar sunt niște frâne extraordinar de mari și foarte performante. Acum, nu știu dacă se vede din unghiul acesta, dar avem jante pe 21 pe față, 29535 ZR21, și pe spate avem 315 pe 30 ZR22. Ceea ce înseamnă că avem alte dimensiuni între față și spate. Așa era și la versiunea precedentă, însă un detaliu interesant, dacă vrei, o să spui 295 35 21 și pe față și pe spate, nu e nicio problemă, atâta timp cât ai anvelope mud and snow, deci all season sau de iarnă. Și Adrian, elicopter de luptă, își face și el veacul pe aici și mă deranjează. Direcția este tot electrică, tot variabilă, 12,8 metri diametru de bracaj, mai mare decât șeptarul cu punte spate directoare. Și evident că avem sistemul de tracțiune integrală MX Drive, care vine în standard pe mașina asta. Nu se poate decupla așa cum se întâmplă la seria 3, seria 4 și așa mai departe, dar avem cutia de transfer care are ambreiaje, un pachet de ambreiaje multidisc, da, și poate varia cuplu față-spate. Mai avem și diferențial spate, diferențial activ M controlat electronic, care se poate bloca sau poate transmite până la 100% cuplu pe fiecare roată în parte, făcând din mașina asta una dintre cele mai manevrabile mașini de peste 2 tone de pe piață. La X6M Competition și M60 avem acum denumirea modelului pe aripă și mașina nu are un coeficient aerodinamic extraordinar de bun, 0,38, e normal, are câteva elemente care ajută să
reducă portanța și să adauge oarecum apăsare la sol. Această apăsare la sol aduce după ea și rezistență la rolare. De aici avem un coeficient aerodinamic care nu este extraordinar și o suprafață frontală destul de mare și avem dovada că aici avem o gură de ventilație falsă. Nu s-au chinuit să reducă presiunea din pasaj cumva pentru că mașina oricum are o gardă la sol destul de mare. Dacă vrei să răcești frânele, avem aici un loc prin care aerul intră și răcește frânele. Doar că nu avem aici o gură care să transmită aerul în jurul mașinii. Ce avem aici în schimb sunt oglinzile M, care sunt într-adevăr aerodinamice și sunt prinse doar în partea de jos. Ei bine, aceste oglinzi acum și-au făcut locul și pe M60i, pentru că, din nou, M60i înlocuiește X6M-ul normal. Oglinzile includ și blind spot-ul, includ și camera pentru sistemul de camere 360 și semnalizarea, evident, pe care ați văzut-o la început de clip. Ce mai avem aici? Avem, ia uitați, o ușă care are soft close. 600 și ceva de euro, 666 de euro, 615 euro. Avem geamurile duble care au protecție împotriva prinderii mâinii, evident. Keyless-ul care vine în standard, Comfort Access-ul vine în standard pe X6M Competition. Foarte ușor se intră și avem protecție, atât în față cât și în spate. Avem Privacy Glass în spate, care costă și el, nu știu, câteva sute de euro și ornamentele M Carbon, care costă cam 1000 de euro în tot interiorul mașinii. Dar cam așa arată fața de ușă. Îl mai luăm pe Nelu Ciocănelu, nu cred că mai are rost. Avem piele, cusături, avem butoane pentru tot felul de lucruri pe care o să le vedem la interior, piele, materiale bune, material moale, chiar dacă pe interior e tare, și avem buzunare destul de mari, chiar dacă sunt necapitonate. Așa arată fața de ușă, chederele sunt groase și observăm aici 295 35 21, așa cum v-am spus, pentru anvelope de iarnă și roata de rezervă de mici dimensiuni 155 pe 80 pe 19. Aia presupun că e foarte ieșită în afară. Un detaliu drăguț este următorul. Deschizi ușa și observ că ai un BMW X. Dar de care X? X6? Ce detaliu plăcut! Pentru cei ce sunt fani pedalier, avem un pedalier sport aderent cu accelerație în podea și aici un footrest, cum îmi place mie să-i zic, tot așa de genul sportiv. Și nu trebuie uitate nici pragurile X6M Competition, care sunt iluminate. În spate, dacă deschidem ușa, observăm că nu e cea mai facilă intrare la interior. Evident, un X5, care este aproape aceeași mașină, doar că are alt spate, are o deschidere ceva mai ușoară. Deci e o mașină ceva mai pretabilă unei vieți de familie. Însă X6-le se vinde foarte bine pentru că arată într-un mare fel. Apoi, geamurile sunt duble, coboară de tot, avem perdeluțe manuale la X6, materialele la fel de bune precum în față, buzunarele surprinzător de mare. Am observat că și X4 și X6 au aceste buzunare destul de măricele. Avem child lock, dacă ai nevoie de așa ceva, nu trebuie să scoți cheia fizică, și soft close, evident, în spate. Continuăm aici cu celebrul Hofmeister King, care nu prea arată el la Hofmeister King. Avem o antenă aerodinamică, nu știu cât de bine se vede, dar antena aerodinamică, două mici semi-eleroane aici, în lateral. Nu avem ștergător pentru că se presupune că luneta are aceeași formă cu cea a unui sedan și apa va curge, nu e ca la un X5, spre exemplu. Se presupune că vântul vine și ia apa. Un eleron negru frumos acilișa, emblema BMW cu surround negru, dar nu avem emblema aceea 50 de ani de M, pentru că deja asta e model 2024, nu știu dacă mai poți să mai comanzi emblema asta. X6M Competition, camera spate, care, dacă nu mă înșel, nu are curățător, sau s-ar putea să aibă, fie ascuns aici. O să vedem când vedem camerele de marșaliere, să vedem dacă au spălător. Difuzor pseudo, nu e chiar difuzor adevărat. Gurile de evacuare, într-adevăr, sunt reale și sunt negre. Mașina de la spate arată impunător, dacă e să mă întreb pe mine. Ăsta este cuvântul. Și Roxana, da, se plimbă de nebună prin fața camerei. Deci, cum vi se pare spatele?
Acesta este cel mai controversat unghi al lui X6, dar mie mi se pare că la generația asta le-a ieșit. Adică e peste GLE, peste Cayenne Coupe, dacă e să mă întrebați pe mine, și peste alte mașini din clasă. Și în caz că ați uitat, BMW X5 nu este un SUV, este un SAV, Sports Activity Vehicle. BMW X6 nu este un SUV coupe, este un Sports Activity Coupe, este un SAC. Și s-ar putea să facă la un moment dat și un SUC, Sports Utility Coupe. Și să vină copilul la 18 ani, tati, îmi ieși mie un SUC, îți iau Fanta Cola. BMW s-a gândit la ai săi clienți și a montat aici apărătoare pentru pietricele, să nu zgâri vopseaua asta superbă. Oricum, majoritatea mașinilor vor avea folie PPF montate pe ele. Întrebarea e următoarea. Pentru cei care își pun PPF pe mașini noi scumpe, cum e să le demontați și după aia să le montați la loc? Mai arată la fel montate la loc după? Nu știu. Aș prefera o folie PPF care să nu necesite demontarea niciunui element. Rezervorul. Aici dacă ar fi fost diesel, vedeți? Dacă ar fi fost diesel avem AdBlue. Rezervor de benzină 83 de litri, deci faci un 500 de km cu un plin lejer. Asta dacă ești cumpătat. E5, E10, E20, concentrație etanol. Majoritatea benzinei noastre este E10, cam toată. Bine că merge motorul și cu E25. În Germania încă mai poți să-ți cumperi benzină E10 și benzină, da, fără niciun pic de concentrație de etanol, dar e un pic mai scumpuță. X6 are o gardă la sol de 21 de centimetri, minimă, undeva pe aici. Dacă nu vrei să lovești bara, atunci trebuie să te parchezi lângă borduri mai mici de 25 de centimetri. Și dacă vrei să traversezi un vat de apă, până aici, 45 de centimetri, cam atât. Deci nici măcar până la numărul de înmatriculare. Oricum, nu știu de ce BMW a mai dat aceste specificații, că nu este o mașină de off-road. Nimic care are jante de 22 de inci cu Pirelli pe 0, nici măcar Scorpion 0, da, nu merită dus în off-road. Cu toate astea, unghiurile de atac, degajare și rampă nu sunt chiar hopeless, așa, adică sunt decente, sunt 19, 22 și 18. Not bad. Deci poți să te duci pe la vila ta din Snagov neterminată pe șantier, să-ți vezi vila cum se termină, să vezi vila cum este construită. Față de pre-facelift, unghiul de cădere a fost modificat puțin pentru mai multă stabilitate la viteză mare, la pachet cu barele stabilizatoare active și ele calibrate un pic mai bine. La viteze mari, mașina asta ar trebui să fie simțitor mai stabilă. Un lucru ce nu s-a menționat despre faruri este că ele acum pot fi accesorizate cu shadow line. Ia uite, 359 de euro cred că costă toată afacerea și conturul lor, adică farurile sunt mai înguste cu 3,5 cm față de generația pre-facelift. Ești cu cheia în buzunar, te apropii de mașină și te-ai recunoscut. Oh, și-a venit gândăcielul, ia uite-l, ăsta cu verde. A venit la roșu. Te apropii de mașină, vrei să deschizi, senzorul e undeva pe dreapta, dar nu știu eu să fac manevra corectă. E pe undeva pe aici. Așa. Se pusese pe mine. Și pentru o mașină care nu are valențele practice ale lui X5, X6 e destul de surprinzător la acest capitol. Pe de o parte avem coviltirul ăsta care se pliază, care e foarte mișto. Pe de altă parte avem mocheta de calitate. Pe de altă parte avem 101 lățime minimă cu 114 adâncime. Not bad. Și bine, asta, marginea de încărcare, aici e câțiva centimetri, adică cât sunt? 9-10 cm. În protecție de metal ca să nu zgâri plasticul din interiorul portbagajului. Pe stânga și pe dreapta avem plăsuțe, pe stânga avem, ia uite, pachetul legislativ, acolo se pune. Pe dreapta este bateria de 12 V a mașinii, că bateria de 48 de V a mașinii. N-am menționat asta încă, dar mașina e mild hybrid. Bateria de 48 de V e în față, aia de 12 V aici în spate. Avem un elastic pentru prindere. Avem, ia uite, cârligul de remorcare full electric. S-a ancorat. Și acum ar trebui să dispară. Papa, mi-a părut bine. Ce mai avem? Că mai avem o grămadă de lucruri pe aici. Priză de 12 V, una bucată. Pe dreapta avem cârlig pentru diverse plase sau obiecte ce pot fi agățate. Și, ia fiți atenți aici, la piese de rezistans. Podea falsă cu amortizor, antifonare și roată de rezervă temporară. Asta costă și ea în plus, nu mai țin exact cât costă. Costă câteva sute de euro în plus, dar e bine să o ai pentru o mașină de genul ăsta. Nu strică o roată din asta de 19 inch. Deci, X6
surprinzător de surprinzător, ai putea spune. Și volumul, nu l-am menționat, 580 de litri. 580 de litri, adică e undeva la nivel de break de clasă mare, hai, medie spre mare. Deci, practic, da, ok, vrei mai mult, ții X5. Clar, nu ca pe discuție. Și o surpriză încă o dată plăcută, ski hatch. Bancheta se rabatează 40, 20, 40. Dacă vrei să rabatezi și restul banchetei, uite că poți. Și când vrei să o ridici, se ridică amândouă în același timp pentru că se lipesc una de alta, se leagă una de alta, sunt ca frații siamezi. Și evident, centura de siguranță nu ți este prinsă. Acum centura de siguranță M vine în standard pe X6M Competition pe F96 LCI. Avem airbag aici lateral spate, deci nu doar cortina. Avem și cortina, avem și lateral spate, un detaliu foarte drăguț. Și bancheta se rabatează destul de ușor. Cei drept nu se rabatează din portbagaj, nu se rabatează nici electric. Pentru asta există X7. Dar și știți povestea că eu vă enervez cu chestia asta. Hop, o apeși o dată se închide, apeși o dată se deschide. Da? Și avem și butonul ăsta, o dată închide, o dată deschide. Pe când la multe mașini butonul ăsta doar deschide, că n-ai avea de ce să închizi din el. Mai poți să mai închizi portbagajul din cheie sau mai poți să mai închizi portbagajul din cazacioc. Hai. Și evident avem și protecție. Da, dar nu mai stau eu acum să prind ușa. Cum îți dai seama că mașina e un nem adevărat? Ai serie de șasiu WBS. Da. Nu WBA. Sau cum vezi la seria 2, cred că e altfel, că e făcut în Mexic. Sunt altfel. Dar oricum, VBS, 100% sigur, model M. Știți cât costă capacul ăsta din fibră de carbon? 1230 de euro. Atâta costă. Place că avem antifonare, evident că avem amortizoare, evident. Dar capacul ăsta BMW M-Power ascunde noul motor. Și ce motor? S63 a avut o carieră lungă pe modelele BMW, dar acum a venit momentul să fie înlocuit de S68, care în teorie ar trebui să răspundă mai bine, să fie mai eficient, corespunde normelor de poluare Euro 6 de full și ar trebui să corespundă normelor de poluare Euro 7 care ar veni din 2025. Deja am condus motorul ăsta pe XM în versiunea plug-in hybrid, dar e timpul să vedem cum este în mild hybrid. Tot ce vedeți cu S68 este fie plug-in hybrid, fie mild hybrid. Nu există versiuni non-hibridizate. Aia fiecare. Bine, măcar e impozitul mic. Acum luați de asta și aveți impozit 5% decât ar avea vechea generație. Tot aluminiu, tot V8, tot 4,4 litri, tot Hot V cu turbine monoscroll. De data asta, în schimb, avem o galerie de evacuare încrucișată. Totul a fost îmbunătățit. Arborele cotit, boostul, răcirea. Avem cooler separat pentru ulei. Motorul dezvoltă cam aceeași putere cu ce dezvolta înainte, adică 625 de cai putere la 6000 de data asta, motorul se trează până la 7200, cuplu maxim pe o plajă enormă de la 1800 la 6800 de rotații pe minut. Cutia este același ZF8HP, viteza maximă de 250 de km/h atinsă în treapta a 6-a, la 2000 de ture între a 8-a ai 136 de km/h, deci la viteze de autostradă poți să mergi și cu sub 2000 de rotații pe minut, doar că de data asta motorul electric al sistemului mild hybrid este încastrat în transmisie. 12 cai putere, 200 Nm și bateria de 12 V, bateria de 48 de V a sistemului mild hybrid este aici în compartimentul motor. Are o capacitate de aproape 1 kWh brut, jumătate de kWh net, un pic mai mică decât ce găsești pe seria 7 mild hybrid, pe 740D, spre exemplu. Dar, na, sistemul ăsta mild hybrid îi îmbunătățește timpul de reacție. Și, într-adevăr, față de generația trecută, am mers cu ea, e un pic mai responsiv motorul. Atunci când motorul este cald, de pornire se ocupă motorul electric din transmisie. La pornirea rece, se ocupă electromotorul tradițional, ăla de 12 V al mașinii. Tot ce înseamnă energie în baterie este recuperată exclusiv de la frânare sau în frână de motor. La S68 vanusul este controlat electronic, nu mai este hidraulic și bestia asta de 2,4 tone atinge 100 de km/h în 3,9 secunde. Viteza maximă am deja. 3,9 secunde pentru ceva ce are 2 tone jumate mi se pare demențial. Doar că nu contează efectiv
timpul 0-100, contează cum livrează puterea atunci când ești în mers. Și, din fericire, S68-ul știe să livreze puterea bine. Scaunele de pe X5M și X6M mereu au fost foarte bune, te-au ținut bine, suficient de confortabile, nu sunt obositoare, poți să le ridici să ai o poziție înaltă dacă ești scund ca mine, multiple reglaje, inclusiv aici la șezut, la genunchi, adică n-am avut niciodată de ce să mă plâng. Am avut totuși de ce să mă plâng de volan, că era cam gros, dar după ce am mers ieri cu seria 7G70 și am văzut cât de gros e volanul ăla, am zis lasă că ăsta e bun. Cusăturile M, slotul M acum, da, o să vedem volanul ăsta și pe M60i. Dovadă că, din nou, că M60i a înlocuit X6M normal. Butoanele M1, M2, padelele din fibră de carbon cu plus și cu minus, butoanele, sau mă rog, manetele deja tradiționale BMW cu BC Board Computer, pe care Sceptranul nu le mai are, au păstrat un pic tradiția. De exemplu, XM e model de generație nouă, dar fiind strâns rodit cu X5 și X6, au păstrat layout-ul ăsta de volan mai vechi un pic, cu buton BC. O să vedem cum sunt noile modele M care o să fie de generație următoare, dar să sperăm că nu au volanul cu mult mai gros decât acesta. Tot gros mi se pare, tot mâini mici am, ok, whatever. Se reglează electric, evident, și dacă vrei să vezi, ai curiozitatea vreodată să vezi cum arată și cum se reglează un volan electric prin acel șurub, și aici, sus-jos, prin celălalt șurub, aveți acum dovada. Vrei scaune ventilate, că încălzite sunt oricum. Vrei scaune ventilate, 1000 de euro. Vrei masaj în scaune, 1000 de euro. Masajul, surprinzător de bun, o să-l arătăm un pic mai târziu. Materialele, deja nu mai ai ce să te mai plângi. Asta e carbon adevărat. Aici avem luminile ambientale, dar avem acest plastic ce imită sticla oarecum. Piele peste tot, piele merino, albă, drăguță, totul moale, totul bun la atingere. Nu prea ai ce să-i reproșezi. Oricum, un pic peste Mercedes, da? Un pic peste Mercedes. Uite, și Harry Potter este de acord cu mine. Doar ce ne-am dat jos din Mercedes EQE și ăsta e peste. Și ăla era și el la 123.000, o fi ăsta 176.000, dar și la 123.000 te aștepți ca materialele să fie top. E bine, la astea sunt mai bune. Hai să vedem spații de depozitare. Wireless charging-ul poate fi spațiu de depozitare. Poate fi. Suporturile de pahare încălzite și ventilate fac parte dintr-un pachet care costă vreo 870 de euro. Și aici, dacă vrei să mărești capacitatea suportului, poți să împingi foarte frumos. Și îmi place că avem albastru sau roșu în funcție de ce nevoie ai. Problema este că atunci când mi-am băut eu cola, am uitat că am aceste pahare ventilate. Vezi ce înseamnă să nu fii obișnuit. O să trecem la ergonomie puțin mai târziu. Spațiul de depozitare, o cotieră destul de adâncă și capitonată frumos. Torpedoul capitonat și el destul de adânc și cred că avem pachetul Ambient Air cu parfum. Da, uite, îl avem. Pachetul Ambient Air ca să ai tu parfum personalizat în mașina ta, 359 de euro. Merită? Voi spuneți. Hai să vorbim despre ergonomie. Încuiere, descuiere, memorii la scaune, masaj, L2 ca să muți scaunul cameramanului atunci când te filmează și să ai o imagine mai fluidă. Portbagaj, evident, încuiere, descuiere și aici oglinzi și geamuri. Totul super bun, totul la îndemână, mult mai bun decât la G70, dacă este să mă întrebați pe mine, la serie 7G70. Acolo s-au complicat un pic. Avem comenzile pentru farul, niște butoane aici, dar avem, ia uitați aici, un buton, te duci aici și poți să selectezi tu fază scurtă, poziții sau lumini stinse. Asta dacă nu vrei tu să te joci cu acest buton, cu auto, cu faza scurtă, te duci direct pe ecran. Drăguț. Și alte setări. Poți să te duci și la semnalizare, volan stânga-dreapta. Asta este direcția în care bat farurile. Da? De exemplu, dacă te duci într-o țară cu volan pe dreapta, trebuie să schimbi farurile să nu mai bată în direcția asta, că o să-i orbești pe participanții la trafic. Mai avem aici un spațiu de depozitare de care uitasem, un mic spațiu de depozitare capitonat. Totul e capitonat în mașina asta, mai puțin buzunarele laterale. Deci, pe partea de materiale, spații de depozitare și ergonomie, bine deocamdată. Manetele sunt unde trebuie, padelele sunt unde trebuie, un pic depărtate de mâinile mele micuțe. Butoanele M1, M2, țineți minte, sunt personalizabile. Da? Ele nu vin default setate, ăsta să fie soft și ăsta să fie hard, spre exemplu. Sunt personalizabile. Aici avem gurile de ventilație, de aici le
selectezi niște țâțe de mâțe, așa foarte drăguțe și mult mai ok decât la seria 7. Nu știu de ce nu m-am înțeles așa bine cu seria 7. De aici le închizi, de aici le deschizi. Nu mai avem butoanele, cele 8 butoane de scurtături, cum aveam la vechile generații din 2004, cred că până în 2023 sau la unele BMW-uri încă mai există. Au rezistat butoanele de scurtături și shortcut-urile. Să avem dezaburirea, next track, volumul și așa mai departe. Priza de 12V și aici tot amalgamul de comenzi care te fac un pic să te gândești ce facultate ai terminat. ESP off, senzor de parcare, auto start stop, modul de butonul de start evident, schimbătorul de viteze cu ferocitatea schimbării treptelor, marș arier, drive, sus, jos. M-Mode, dacă te duci la M-Mode, toate sistemele de asistență, deci strict pe sisteme de asistență, sport și track. Dacă vrei să se dezactiveze sistemele de asistență. După aia mergem la setup și la setup poți să selectezi motor, șasiu, direcție, frână și MX Drive. Poți să treci pe 4-wheel drive sport doar după ce treci ESP-ul măcar în MDM, altfel nu te las. Bun. Apoi, evacuarea asta M Sport, cred că așa îi zice, este standard acum pe X6M și pe X5M Competition, auto hold, frână de parcare, hill descent control, rotiță pentru iDrive dacă nu vrei să apeși pe ecran cu toate scurtăturile de rigoare și cam atât. Mai avem aici butonul pentru plafonul panoramic, care și ăsta costă niște bani, este opțional. Parasolar cu luminiță. Ergonomia este în principal bună, dar mai sunt câteva lucruri greu de descifrat. Odată sunt aceste butoane, deci ai nevoie de M-Mode și de setup, de ce n-ai și de butoanele astea, de ce n-ai, nu știu, niște butoane mai simple. Și doi, tabloul de bord și cu sistemul de infotainment, o să le vedem imediat, au devenit un pic prea complicate dacă e să mă întreb pe mine, dar asta este era în care trăim. Și mai avem și luminile ambientale frumoase aici, cu litera MA. Am pornit motorul ca să ne jucăm un pic la tabloul de bord. Deci așa arată el în mod normal. Dacă te duci la M-Mode, te duci la Sport, se schimbă. Frumos. Dacă te duci la M-Mode din nou și dai pe Track, activare Track și primești și presiunile, dar dispare sistemul de infotainment. Dacă mergem iar la Mode, dăm iar pe Road și intrăm aici, pe acest buton, observăm că avem niște tipuri de content. Deci odată avem Setup, adică modurile de rulare în care ești, motor, anvelope, putere, cuplu, geuri, media radio, nicio sursă activă. Accelerometru, l-am arătat deja, setup, hartă, previzualizare rute. Bine, boss, ne dăm? Ce m-am speriat și prost. Da, uite, se vede pe cameră cu astraului. Da? Augmented Reality View, adică dacă ai navigația setată pe navigația mașinii, o destinație setată pe navigația mașinii, urmezi trasa de aici. Îți arată săgeți exact ca în GTA sau ca în alte jocuri. Assisted View cu sistemele de asistență, date de călătorie, o să vedem și consumul undeva la 15. Ia să vedem, date de călătorie, valori de la individual. Doar după ce pornești îți arată și media. Acum consumă 3. Și evident, dacă te duci în dreapta, te duci la Head-Up Display și vezi afișajul pe Head-Up Display. Hai să-l vedem. Așa, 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 1, 2, 3, 4. Acestea sunt cele 4 moduri. Vizualizare redusă. Hai să lăsăm cu navigația, care arată mai bine. Și acesta este sistemul de infotainment. iDrive 8,5 este. Nu este iDrive 8, este 8,5 și nu poți face retrofit de la 8 la 8,5 pentru că e alt hardware și nu e compatibil, cum se întâmplă la iPhone-ele vechi, să nu mai poți să mai pui softul nou. Avem așa, toate widgeturile, asistent personal, Hey BMW, Hey BMW, schimbare limbă, Hey BMW. Ia să vedem dacă schimbăm limba. Românski, English, UK. Da? Hey BMW. Nu vrea. Trebuie să faci introducția. Hey BMW, start introduction. Hello, I am your personal assistant and as such, the ultimate driving machine. I can help you to set vehicle functions
and will guide and support you with information and advice. Hey BMW, raise the sunroof. Sure, I will raise the sunroof. Ia uite bă că vrea. Mergem la My BMW și dacă virezi, virează și el, dacă dai flash-uri, dă flash-uri și el, dacă semnalizezi, semnalizează și el. Eu n-am înțeles o chestie. Uite, dacă dai flash-uri, se aprind stopurile, vezi? Cumva. Se aprind mai mult stopurile. Este un detaliu interesant. E frânează. Și dacă frânezi, că e deja frâna pusă, că e auto-hold-ul. De ce să frânezi? Așa. Te duci pe My BMW și vezi Content, Vehicle Apps. Asta o să vedem un pic mai târziu. Route Preview dacă vrei navigație, Traffic Conditions și Add Widget dacă vrei tu să spui widgetul tău. Cu Engine, cu Friday, yay! Sport Plus, Telephone, Position, News. Drăguț sistemul. Apoi, aici avem câteva scurtături. Do not disturb, driving settings, interior lighting. Hai să vedem și luminile ambientale dacă tot suntem aici. Cockpit brightness, dacă vrei brightness-ul mai mult. Ambient lighting-ul era pe roz, așa. Mie îmi place pe roz. Function currently not available. Dacă era oprită. Acum este pornită lumina, accent lighting. Ia să vedem culoarea. Acestea sunt culorile. Flamingo. Da, asta e culoarea preferată la mine. Flamingo. Dar și lavender îmi place. Avem scurtăturile pe lateral, muzică, telefon, navigație, Apple CarPlay. Apple CarPlay este unul dintre cele mai mari și cele mai frumoase Apple CarPlay-uri pe care le-am văzut. Din păcate este doar wireless. Și am avut câteva probleme cu asta. Mie îmi place cu fir. Să spun de ce. 1. N-ai lag la video dacă vrei să stai în mașină să te uiți la video. Pe wireless n-ai lag. 2. AirDrop. Nu poți să trimiți nimic pe AirDrop dacă ești CarPlay wireless conectat. 3. Harry Potter făcea poze la mașină, eu stăteam afară și vorbeam la telefon și mi se tot deconecta din speaker, îmi intra în CarPlay și se auzea în mașină la volum maxim ce vorbeam eu la telefon. Deci, mult mai plăcut pe fir. Asta este părerea personală. Știu că multora le place wireless, da, dar nici nu se încinge telefonul așa tare, prelungești durata de viață a bateriei dacă stă la încărcat pe cablu. Da. Și dacă îl pui la wireless charging, atunci se încinge și mai tare. BMW știe chestia asta. A recunoscut că telefoanele se încing pe CarPlay wireless. Dar în rest, n-am ce să-i reproșez. Merge bridge, harta e mare, nu prea ai ce să-i reproșezi. Bun, mergem iar la Home, mergem la Climate Menu și aici avem meniul de climatizare. Și avem Climate Control-ul simplu, avem Driver, Front Passenger, General Settings, da. Și parfumul, era și parfumul acolo. Și dacă mergem la General Settings și Fragrance, Intensity, hai să pornim. No Fragrance Cartridge Inserted, n-are cartuși. Oricum, ai scurtăturile aici, mi se pare că l-au mai cizelat față de iDrive 8 simplu, meniul de climatizare, ceea ce e ok. Și acum, hai să mergem la aplicațiile care ne interesează, care sunt multe. BMW ID, Personal Assistant, Passenger Airbag, să-l dezactivezi din ecran, ce se întâmplă dacă nu mai merge ecranul. Climate Control, din nou, meniul de climatizare. Displays, Head-Up Display, Instrument Cluster, toate setările aici. Control Display, ăsta, System Settings, Units. De exemplu, aici, recomand asta. Te duci la Units, te duci la Power în Horsepower, ca să nu mai stai să faci tu conversia în ecrane când îți arată puterea mașinii dezvoltate. Bun, Doors and Windows, toate setările pentru Doors and Windows, inclusiv pentru portbagaj, inclusiv pentru cheie, da, Main Key. Uite, cheia principală e un iPhone 14 Pro Max, da, ceea ce e amuzant. Comfort Access, whatever. Exterior Lighting, toate setările pentru faruri. Mi se pare că sunt un pic împrăștiate așa. Interior Lighting Keys, Live Vehicle. Aici este My BMW, ce era My BMW înainte, acum este Live Vehicle. Și așa, Content, Adaptive Content, Vehicle Status, Journey Data, X-View, dacă vrei să te duci cu ea în off-road. Uite, vezi, am ieșit din ea. Te duci iar la Content, iar te duci la Vehicle Status, da. Uite, primul service al mașinii la 2000 de kilometri. Te duci iar la Content, te duci la Journey Data, te uiți la consum. Asta e cât am consumat eu, da. 19, dar am mers și cu 17 și cu 15 la un moment dat. Mobile devices, vezi, ți le arată care sunt conectate și care nu.
Owner's Handbook, Parking, Seat Comfort, System Settings, Vehicle Status și așa mai departe. Ei, ce am văzut la iDrive 8 și n-am văzut la iDrive 8.5 este că nu ai CarPlay-ul pe aici. E decât acolo, vedeți? Decât în shortcuts. Pe când la iDrive 8 am văzut să fie și în aplicațiile astea principale. Sunt curios de ce au renunțat la chestia asta. Și mai există o funcție, nu știu dacă e activată, se numește Apps in CarPlay. Îți arată aplicațiile din CarPlay aici, pe ecranul principal. La așteptare era. Parking, Seat Comfort. Apropo, avem un sistem de camere. Hai să-l... Park Assist View. Reversing Assistant ține minte ce ai mers cu fața și merge cu spatele. Hai să facem. Start Reversing Assistant. Select Reverse Gear and take hands off the steering wheel. Și acum mașina îți merge ultimii câțiva metri pe care i-ai mers cu fața, îi merge cu spatele. A crescut la 75. Înainte era la 200 de metri. La 50, pardon. Și mai e un detaliu. Acum Park Assist Plus sau ceva ține minte 200 de metri. Deci, de exemplu, dacă tu vrei să parchezi acolo unde e Cayenne-ul ăla și acolo este locul tău de parcare în fiecare zi, mașina poate să țină minte locul tău de parcare și cu 200 de metri înainte să preia controlul efectiv și să te bage singur în parcare. Da, ok, gata, hai să nu mai are rost să mai mergem cu spatele. Mergem înapoi în parcarea noastră. Asta este Parking View, Record New Path, asta cu 200 de metri, Park Assist View, Panorama View, More, te duci la 3D View și ai... Ia, am învățat să fac și eu așa, cum eu, așa. Am învățat și eu cum să faci. Și ciudat mi se pare să ții asta. Când ai putea să faci din iDrive toată chestia asta mult mai simplu, adică de ce să te complici? Și evident volumul, că avem BMW Gesture Control. Ia uite ce frumos se vede. Te duci la More, te duci la Trailer Coupling View, dacă ai cârligul, Car Wash Mode, ăsta e foarte util în anumite locuri, numai în parcări și, ia stai să vedem, eram Panorama View, More, 3D View și da, nu avem spălător pentru camera spate. Dar îmi place că mașina este fix aceeași culoare pe care ți-ai luat-o și tu. Ok, continuăm. Seat Comfort, te duci la Driver Seat, poziția, Front Passenger Seat, Seat Massage, ia să vedem. Masaj, Seat Massage, Massage Level 3, Pelvic Activation. Ăsta sună a film porno. Upper Body Activation, Back Massage, Shoulder Massage, Upper Body, Whole Body Exercise. Ai masaj peste tot și presupun că ați văzut scaune ventilate încălzite și volan încălzit. Presupun că le-ați văzut. Ce bun e masajul. System Settings, Gesture Control. Ia să vedem. Le avem pe toate. Ideea e că poți să personal... Uite, Deep Sleep Mode. Asta e tare. Deep Sleep-ul ăsta este dacă tu vrei să pleci de lângă mașină și să nu-ți consume bateria. Deci all vehicle functions will remain active, da? Deep Sleep Mode with Anti-Theft, da? 15 săptămâni ține bateria, cu alarmă anti-theft. Și without anti-theft, încă 3 săptămâni, 18 săptămâni. Do not disturb, high private information, data privacy, tot felul de setări. Este un sistem de infotainment atât de stufos și de complicat, încât îmi place. Ce să mai zic? Îmi place. Mi-aș plăcut să aibă Drive Recorder. Uite-le, mă, că le-am găsit aplicațiile. Deci la 8,5 le-au separat. Deci ai Android Auto, Apple CarPlay, Calendar in CarPlay, Drive Recorder, adică cameră de bord, Drive Recorder not available, momentan, ok, whatever, pe USB. Da, nu ai USB în mașina e nouă. Recordings, arhivă, nu avem nimic că mașina e nouă. Deci avem Drive Recorder, Google Maps in CarPlay, Messages in CarPlay, Navigation, News, Phone in CarPlay, Spotify, ăsta e al ei, Spotify in CarPlay, ăsta e al meu, Telegram in CarPlay, VLC in CarPlay, Waze in CarPlay și așa mai departe. Și YouTube. Păi hai să vă arăt ceva. Ăsta nu e al meu, ăsta e al mașinii. Și poți să te uiți downloading YouTube, da? Îl downloadează prin eSIM-ul pe care îl are mașina deja pregătit. Poate să fie eSIM 4G sau 5G, dacă vedeți. Și mai este o aplicație pe care mașina asta nu are, dar o poți cumpăra din magazinul de aplicații Bundesliga. Și să vezi meciurile, efectiv să vezi meciurile din Bundesliga direct din
aplicație. Acum ea își downloadează YouTube și când ești în parc poți să te uiți la YouTube la mașini cu Luci Popa. Îmi pare rău că n-am știut chestia asta că la 8,5 le-au separat, că erau prea multe, într-adevăr, erau prea... Și cam acesta este sistemul 8,5, iDrive 8,5 sau, stai, Live Cockpit Professional. Hai că o știu. Și ajungem în spate. Eu am memoria 2 la scaun, memoria 1 nu știu a cui e, a cuiva de la Pro Leasing Motors, care probabil are picioare lungi, că eu n-ajung la pedala de accelerație. Ăsta este locul la picioare, e suficient, avem plăsuțe. Locul la cap este ok, ești la 1,85 în sus, hai 1,82 în sus, cred că atinge, am și părul mare acum, dar bancheta e tare, e nu e tare în sensul de fermă, e tare în sensul de confortabilă, îmi place, a fost ok și la X5, a fost ok și la X6 vechi, nu s-a schimbat poziția foarte mult, dar e mai confortabilă decât mă așteptam pentru un model M. Avem lumini ambientale aici, care se văd foarte bine atunci când închizi ușa. Sistemul audio Bowers & Wilkins, mă mir că n-am zis de ele, 3400 de euro și se aude foarte bine, are și lumini ambientale în grile, se văd noaptea foarte, foarte ok. Guri de ventilație, climatizare automată, cu încălzire, e un pachet care vine cu acele suporturi de pahare și cu scaunul încălzit. Aici suport pentru telefon și o priză de 12V. Și spre mirarea mea avem un USB-A în față, un USB-C aici, dar din păcate nu avem USB-C-uri în zona asta a consolei, pentru că fiecare pasager în spate are câte un USB-C aici și un suport pentru tabletă. Sincer, am folosit aici, mi-am încărcat telefonul cât timp a stat mașina un pic și am folosit tipul ăsta de USB, este destul de util. Nu avem mânere în spate, de fapt X6 nu are mânere deloc, ai difuzoare aici, dar ai unde să-ți agăți hăinuța, perdeluța ați văzut-o deja, în centru nu aș recomanda multora să stea pe distanțe lungi. Avem ISOFIX pentru scaunele de copii și aici frumos avem așa două suporturi de pahare și îmi place că scrie pahar mare și pahar mic. Și un spațiu de depozitare aici unde mi-am pus eu telefonul și lavaliera un pic mai devreme. Și dacă vrei să rabatezi scaunul, atenție, niciodată să nu rabatezi fără să pui suportul de pahare la loc. Și aici intri în portbagaj, ai ski hatch și așa mai departe. Și poți să folosești chiar și scaunul pe post de cotieră, dacă îți place mai mult asta. E un pic mai aderent. Hai, ce mai? E X6 Competition. Hai să-l conducem. Start parking reversed. Start reverse parking, de fapt. Ok. Vehicle is maneuvering. Și ce trebuie să fac acum? A găsit locul de parcare. L-a semnalat cu un P. Ok. S-a încadrat, sau mă rog, a găsit liniile. Avem o Skoda Octavia în față. O Skoda Octavia E-Tech, care este 1.5 mile hybrid. Ok. Ok. Se vede și aici Skoda. Și ușor, ușor o parchează. Îmi place că scrie P. Ok. Stâlpul. A îndreptat roțile. Și ți-a arătat ce imagine bună a făcut. Ia. Ok. Și acum hai să vedem dacă ne scoate și din parcare. Parking view. De data asta nu ne mai și scoate. Dar am folosit-o să mă și scoată din parcare. Bravo! Un sistem de parcare foarte bun. Am trecut de mult, dar am uitat să zic. Asta a fost suta. Cum vi s-a părut? Rox, cum s-a părut? Foarte tare. Foarte tare, nu? Ui! Bun, hai să o trecem pe... Deci avem butonul de M2, butonul de M1. Dar dacă tu apeși pe M1 de mai multe ori, îți iese din M1 și te duce în efficiency, în modul ăla, ei
de bază, gen. Și în ăsta vreau să mergem acum. Pentru că mașina, bine, hai să oprim și evacuarea, că toată ziua am mers cu evacuarea pornită, cu valve active standard. Uite ce liniște e. Mi-a scos 64,3 decibeli pe decibelmetru la 80 la oră pe traseul meu de test. Care, da, e o valoare un pic mai mare decât a unui X6 normal. Asta pentru că avem jantele astea foarte late care, în contact cu solul, există o frecare mai mare și atunci există și zgomot ceva mai mare. Dar așa mașina e foarte bine antifonată, credeți-mă, nu simți viteza, efectiv nu simți viteza în X6-le M. Noi acum suntem în cel mai blând mod. Efficiency, comfort și treapta 1 pentru cutie. Și dacă îi dau, uite așa, un pic îi fac. Schimbat o treaptă și urcă în viteză cum urcă Logan în blană. Nu că în blană, cu turbo și cu nos. În cel mai blând mod al său. Direcția, și-au mai revenit un pic cu direcția, mai ales în modul ăsta moale așa, dacă vrei să mergi liniștit. Uite, au început să apară luminile ambientale la sistemul de sonorizare Bowers & Wilkins. Bun, revenind. Mergi, ești cu a 6-a, liniștit cu a 7-a și îi dai kickdown. E un pic de lag, dar e cel mai blând mod. Dar credeți-mă, după aia, efectiv, ce se poate întâmpla? Apropo de ce se poate întâmpla, ia fiți atent aici. Așa se aude fără și așa se aude cu evacuare. Dar ai și un pic de sunet în boxe, un pic de Iconic Sounds, un pic de Hans Zimmer în difuzoare. Faza e că dacă o ții tu așa în cuplu și în putere, ea se duce, n-ai treabă cu ea. N-ai nici mai mică treabă. Punem pe M2 totul pe feroce, cutia pe manual. Și am observat primele 2-3 trepte sunt scurte, rău, și dacă vrei să schimbi pe manual, prea ai timp să schimbi, ia. Adică mașina chiar e rapidă, chiar e avidă de turații, supraalimentarea intră forță, intră tare. Ai cuplu efectiv pe toată plaja. Hai să vedem cum e pe viraje. Se întărește suspensia, hop, exact ca la modelul precedent. Ai un pic de subvirare pe puntea față, dar după aia intră. Asta la viteze mici, că e mașina grea. Dar tind să crezi că e un pic și de la anvelope de la Pirelli P0. Pentru că eu cred că dacă ar avea niște Michelin-uri, fața ar mușca ceva mai binișor. Cu toate astea, nu o să fie multă lume care să intre așa în viraje. Acolo unde se simte bine mașina e pe virajele largi de viteză. Acolo unde mașina se poate așeza foarte bine. Ne stă bine pe viraje. Apropo, auziți părăiturile? Ia. Poc. Ai două moduri de feeling în pedala de frână. După ce mergi toată ziua pe efficiency, o pedală un pic moale, dar responsivă, și după aia imediat treci pe un mod din ăsta sportiv. Ia. Și apeși un pic. Știi? Te sperie un pic, dar chiar și așa puterea de frânare e demențială. Efectiv, îți cad banii din buzunar la cât de bine poate să frâneze mașina asta. Sunt ceramice? Ce? Frânele nu sunt ceramice. Nu sunt. Dar efectiv, tot ceea ce caracterizează mașina asta este lipsa de efort. Inginerii, nu numai BMW, dar inginerii în general, confruntându-se cu problema mașinilor grele, uite acum pe suspensia rigidă, cum e pe tâmbur, nu e rea. Ei, dacă mergi cu suspensia pe confort, mașina cu jantele astea 21-22, surprinzător de confortabilă. Uite-și pe fratele său, pe bunicul său de fapt, scrie M pe spate, așa cum scrie pe multe, să fim sinceri, dar nu este M. Părerea mea e că am bătrânit frumos primul X6. Da, uite așa. A întâia full agresiv, 4000 de ture. Efectiv pleacă unde vrei, efectiv unde vrei. Cu toate astea, simți
uneori masa mașinii, simți uneori centru de greutate înalt, dar pentru o astfel de bestiuță, X6-le e una dintre cele mai bune. One of the best, cum ar zice francezul. Dacă vrei să mergi liniștit, pune Bundesliga pe navigație și te uiți la meci. Nu știu cum vi se pare vouă sunetul ăsta în difuzoare așa, în realitate, că nu știu cum se aude pe cameră, dar în realitate e destul de loud. Ia, intrăm un pic pe macadam, facem un pic de rally. E destul de loud. Adică dacă accelerez un pic mai tare să-i dau un turație așa, eu abia mă mai aud pe mine. Ceea ce e un lucru bun. Așa, dacă vrei să mergi relaxat, țiplă. Ieși de pe M2, trece totul pe efficiency, arrivederci amigo, doar evacuarea se menține pe loud. Că ai nevoie de așa ceva în viața ta. Ai nevoie de un pic de adrenalină. Scaunele confortabile, avem sigla X6M aici iluminată, cum ar fi să dea scaune de X5M pe X6M. E o jucărie din asta, gen mergi cu ea pe confort, pe efficiency și ești oricum cea mai rapidă chestie de pe șosea. Poți să faci schimbări de direcție de bandă foarte rapidă, niște reprize rapide, uite așa, 50%, 40% pedală de accelerație și ea se duce. Și efectiv risc să-și pierzi permisul cu sfert de pedală. Ce e mișto e că la asta auzi că ai motorul V8, sunetul, puterea, măcar le auzi. Dar sunt unele mașini, în special electrice, la care ajungi la viteze amețitoare și nici măcar nu simți, nici măcar nu auzi de fapt, că de simțit prea mai simți acum. Este aș numi, cum o numesc eu, o mașină de Formula 1 la etaj. Adică e ca și când ai conduce o mașină de Formula 1, doar că ești la etajul 1, știi, nu ești chiar acolo în mașină. E mega confortabilă pentru ce e. Știu că pre-facelift-ul cu jante de 22 pe spate era rigidă rău. Asta nu mai e la fel de rigidă. Au îmbunătățit-o. Au făcut gap-ul ăsta între confort și Sport Plus și mai confortabil. E o nebunie. S-ar putea să fie ultima nebunie a celor de la BMW, că XM-ul nu e așa de agresiv. Da, poți să o faci să fugă de cur dacă vrei. Dacă ai ESP-ul off sau în MDM, cuplul se duce mult către spate și poți să faci glisade cu ea, dacă chiar asta îți dorești. Hai să vedem și modurile de 80 pe pilot, assisted driving. La șeptare îți face frânarea aia de urgență, pune mâna pe volan să vedem. Este capacitiv, nu e rezistiv, tehnologie bună, foarte ok. Hai să vedem ce se întâmplă. Puneți mâinile pe volan. Stă ceva. Ok. Puneți mâinile pe volan cu roșu. Inability to drive the emergency stop. Și acum o să-mi frâneze și o să frâneze. Opa! Mai tare, gata, hai. Potolește-te, BMW, potolește-te, gata. Potolește-te. Un sistem foarte bun, te ține treaz. Și are și două cămăruțe aici, două camere de luat vederi. Dacă nu ești atent la drum și te uiți în alte părți, îți spune. Dar asta a fost. Uitați-vă ce silențioasă e la 80 la oră pe DN-ul mergând legal. Super plăcută ca mașină. Da, ok, nu toată lumea e de acord cu forma asta de SUV coupe, dar dacă îți alegi un X6M, asta chiar e mașină. Chiar e mașină. Bravo. O puteți găsi și o puteți conduce la BMW Pro Leasing în Ploiești. Spuneți că ați văzut la mașini cu Luci Popa. Până una alta, ne vedem data viitoare, ne auzim în secțiunea de comentarii. Nu uitați de cele două giveaway-uri. Nu uitați de grupul de Telegram cu abonații, linkul în descriere. Eu am fost Luci, Harry Potter la cameră, Bogdan la editare și Rox în spate. Vă pupăm cu toții. Mașini cu Luci Popa se încheie.